Bună ziua tuturor! Bine ați venit la o întâlnire cu lectura în proiectul Constanța Citește și împărtășesc cu dumneavoastră că acest titlu mă duce cu gândul la cititori de toate vârstele din Constanța și m-aș bucura foarte tare să avem această imagine a cititorilor în cărți. Îmi venea să zic cititorilor în stele, dar de ce nu, în cărți și în stele. Constanța citește astăzi și de acum încolo și sigur Constanța a citit și până acum. Bine v-am găsit, dragi colegi din Constanța, mă bucur foarte mult să fim astăzi împreună. Câteva informații despre proiect. Cum știți probabil, proiectul este susținut de Primăria Municipiului Constanța. Până la finalul lunii martie 2022, elevi și profesori, copii de la grădiniță, se pot bucura de beneficiile unei platforme, constanțacitește.ro, constanța.citește.ro, care este gazdă pentru foarte multe materiale, spun materiale pentru că de fapt aș putea să le spun cărți, pentru că acum cărți, când spunem cărți, nu ne mai gândim doar la cartea tipărită, deși ea pentru mine rămâne preferată. Vorbim și despre e-book-uri, vorbim despre audiobook-uri, vorbim despre videobook-uri foarte adaptate copiilor mici. Foarte multe contexte care să îi ajute pe cei mici și pe cei mai mari să prindă gustul pentru lectură. Și așa cum probabil ați aflat, dacă nu o să mai primiți materiale informative, aveți pregătite tot felul de activități, printre care iată și această întâlnire în cadrul proiectului. Veți avea și un club de lectură cu Monica Davidescu și mă bucur foarte tare să vă anunț că Monica este astăzi aici cu noi. Vor fi și activități educative pentru elevi, vor fi și posibilități de formare profesională pentru profesori. Așadar, Constanța citește, dar nu este doar strict despre a citi, ci este despre educație, despre a căuta informații, despre a descoperi sensuri, despre a intra în lumea imaginației, despre a descălci tâlcul acestor semne, cuvinte, care poate nouă, pentru că ne-am făcut mari și suntem adulți, ni se pare ceva ușor și la îndemână, dar cu siguranță am uitat procesul prin care am trecut și care la fiecare a fost mai ușor sau mai greu. Aș zice să începem cu a recunoaște că fiecare dintre noi suntem cititori mai de activitate cărei îi dedicăm mai mult sau mai puțin timp, că avem preferințe în ceea ce citim, că atunci când eram mici citeam sau nu citeam, că avem diferite comportamente legate de lectură care s-au modificat pentru că am crescut și aș vrea să păstrăm asta în minte, pentru că este evident că se întâmplă așa și cu copiii pe care îi avem în grijă sau pe elevi, dacă lucrăm cu copii mai mari, și să fim conștienți că suntem parte din acest proces în care îi ajutăm pe ei să înțeleagă ce e cu lectura și cu cititul, dincolo de e la școală, ai ajuns la școală, trebuie să înveți să citești și să scrii, asta se face la școală, crede-mă pe mine că sunt mare și o să-ți folosească în viață. Nu mai e chiar un argument pe care copiii să-l accepte cu ușurință și atunci strategiile noastre trebuie să fie cât mai diverse și să-i aducem de partea cititului, de partea lecturii. Câteva cuvinte acum despre a citi și despre lectură, despre procesul acesta și despre cum îi câștigăm pe copii. I-am numit în material copii. Sigur că adolescenții de la liceu
acceptă cu greu să-i mai numim copii și ar trebui să-i tratăm ca pe adolescenți, dar cumva îi simțim ca fiind copii și știm asta și ne e drag să-i simțim așa. De aceea aici sunt copii, dar vârsta este cu ce rezonați fiecare. Aș porni de la definiție, nu pentru că aș vrea să o țineți minte, pentru că sunt foarte multe definiții despre lectură, în funcție de autor sau în funcție de scopul definiției. M-am oprit la această definiție care vorbește despre înțelegere. Citim cu scopul declarat de a înțelege. Și, de fapt, ceea ce facem prin citit este să decodăm. Să decodăm simboluri, semne grafice, încet, încet, mai imagini când suntem mici și apoi informații. Deci suntem într-un proces în care creierul nostru este activ și activat și este important să legăm cuvântul înțelegere de lectură. Și acum câteva argumente care vin cumva din neuroștiință sau din zona cercetărilor, fără din nou să-mi doresc să vă duc într-o definiție, ne amintim despre înțelegere ca activitate centrală și că operațiile gândirii îi sunt cumva subsumate. Înțelegerea este o activitate foarte importantă, pentru că înțelegere înseamnă să dăm sens. Să dăm sens celor citite, să dăm sens celor ascultate, să dăm sens celor care se suprapun asupra propriei mele experiențe și așa mai departe. Și înțelegerea, am ales această bucățică din definiție, înseamnă legătura pe care trebuie să o realizez între ceva vechi, ce deja știu, cunoștință, experiență, abilitate, și ceva nou care mă ajută să cresc și să mă dezvolt. 4 lucruri la care aș vrea să reflectăm, și anume că lectura este un proces. Dacă este proces, înseamnă că se întâmplă cu suișuri, cu coborâșuri, cu perioade line, cu perioade mai tulburi când ce să vezi, ai examen de capacitate sau ai bacalaureat și trebuie să citești obligatoriu, cu zile mai bune. Și dacă suntem conștienți de acest lucru, atunci vom recunoaște în copilul din fața noastră o persoană căruia îi dăm voie să treacă prin acest proces și îl însoți. Azi poate că o să citesc foarte bine pentru că sunt liniștit, mâine poate că o să mă poticnesc pentru că ceva e diferit, dar aștept de la tine, adultule, să înțelegi asta și aștept de la tine să mă încurajezi să trec. Apoi, lectura e un proces, spune cartea, care necesită atenție continuă. Adică nu e pur și simplu, gata, acum citim. Și se întâmplă. E nevoie de un efort voluntar. Este nevoie să vreau să-mi concentrez acolo atenția. Dar și atenția este ceva ce se dezvoltă. Ne amintim când am învățat despre psihologia vârstelor, că erau niște bucățele de timp în care ni se spunea că elevii pot fi concentrați în sarcină, de la 10 minute la 25 de minute și așa mai departe. Poate că nicăieri nu ni se spunea că nu va reuși un elev de 7 ani, doar pentru că a împlinit 7 ani, să stea concentrat în sarcină 20 de minute, fără să fi fost antrenat înainte. Atenția se antrenează. Așadar, ca să pot să mențin atenția pentru lectură, am nevoie să pornesc de la bucățele foarte mici și să învăț să fiu atent. Și vă invit să exersați cu copiii mici, cu clepsidra sau cu ceasul, minuțelele acelea și să vă bucurați de fiecare câștig. Astăzi a stat 3 minute în loc de 1 sau în loc de niciun minut.
și vom ajunge să exersăm atenția și să reușim să stăm așa cum scrie în carte la Psihologia Vârstelor. Dacă este o abilitate, se dezvoltă, dar cum se dezvoltă? Prin creare de context. Cine creează contextul? Adultul. Adultul îmi pune prima dată cartea în mână, adultul îmi arată cartea prima dată, mă ajută să mă bucur de ceea ce înseamnă o carte, chiar dacă când sunt foarte mic, prima dată o rup. E și aceasta o interacțiune cu cartea. Asta pot să fac la vârsta mea și poate că ruperea cărții este bucuria de a vedea culorile și imaginile de acolo. Și lectura mă ajută să fac conexiuni între ceva ce știu deja și între ceva ce aflu, între experiențele mele personale și experiențele de acolo și poate că uneori găsesc soluții pentru că personajul de acolo, eroul de acolo, viteazul din poveste sau cosânzeana din poveste are niște strategii la care eu nu m-am gândit. Și sigur nu aș vrea să ducem lectura doar către povești, ci aș vrea să ducem lectura ca proces de citit, de orice și a înțelege orice citim. Fie că este dintr-un ziar, fie că este dintr-un prospect de medicamente, fie că este un pliant turistic sau o informație de care am nevoie la un moment dat. Am spus noi despre lectură că este o abilitate pentru viață. Și când spunem asta, din nou, nu ne gândim la cititul cărților doar. Nu ne gândim doar la a citi ceea ce este în program, ci ne gândim pur și simplu la a citi și a înțelege. O să mai spun de multe ori asta, pentru că mi se pare foarte important. Și dacă ne uităm foarte puțin la definiția abilităților de viață, folosim această sintagmă. Și suntem conștienți că avem nevoie să dezvoltăm niște abilități nu pentru la școală, nu pentru că vrea adultul, ci pentru că ne dorim să creștem adulți care să se adapteze într-o viață autonomă, independentă, să fie adaptați și așa mai departe. Și aceasta este o definiție foarte cuprinzătoare și vedeți că duce în multe direcții și nu ne spune neapărat de academic, de emoțional sau de comportamental, ci pur și simplu creează un profil. Pentru fiecare dintre noi aduce o viață echilibrată înseamnă altceva și e firesc să fie așa, dar e important să te simți că ești în echilibru cu tine în viața ta. Abilitățile de viață te ajută să-ți menții relații, să dezvolți, să stabilești. Niciun copil nu se naște știind să meargă în parc și să spună: bună, eu sunt Gabi, vrei să te joci cu mine? Cineva trebuie să mă învețe aceste lucruri. Abilitățile de viață ne ajută să ne împlinim scopurile. Asta înseamnă că am făcut și un exercițiu de a fixa niște scopuri și din nou cineva m-a învățat. Și mă învață un adult, dar mă învață și ce citesc. Și pentru a face față diferitelor dificultăți. Și câți dintre noi, acum, dacă ne-am duce un pic cu imaginație în urmă, când eram mici, nu ne-am ales așa niște modele în eroi despre care citeam sau poate îi vedeam la desene animate, dacă sunteți din generații ceva mai tinere. Aș zice că generația mea nu avea multe variante, poate Ciocănitoarea Udi, ceva Tolstoi și Mihaela, da? Acum și Lolec și Bolec și mai era și personajul lui Gopo, dar după aceea s-a mărit foarte tare oferta. Da, așadar, dacă ne uităm la toate aceste lucruri pe care eu le-am notat aici pe slide cu roșu, pentru că mi se par foarte importante, aceste lucruri
se obțin prin învățătură și învățătura se obține și prin citit și prin lectură. Și să știți că, de fapt, cea mai mare parte a lucrurilor învățate sunt din citit. Doar ca informare, sunt sigură că știți și ați făcut cursuri și ați învățat despre abilități de viață. Sunt tot felul de categorisiri și ierarhizări. Am adus aici doar pentru că este o statistică a Organizației Mondiale a Sănătății și ia uitați aici ce abilități de viață sunt. Și poate că ar fi, uitându-ne la aceste exemple, să ne întrebăm pe unde sunt ele în programa școlară. Dacă sunt formulate chiar așa. Sau dacă nu cumva, sub aceste etichete, sub aceste cuvinte, sunt lucruri pe care noi le putem face indiferent de ceea ce predăm și indiferent de nivelul copiilor cu care lucrăm. Iar textul, obiectul lecturii este foarte ofertant. Chiar și pentru stimă de sine, empatie, conștiință de sine, abilități pe care le ducem așa în zona emoționalului și a umanității, aflăm despre asta. Aflăm ce înseamnă să-ți pese de celălalt. Aflăm ce înseamnă să oferi ajutorul cuiva care are ajutor, care are nevoie de ajutor, dar chiar poate să-ți ofere ajutorul fără să ți se ceară. Luarea deciziilor. Unde învățăm cum să luăm decizii? Acum, dacă v-aș întreba, probabil că o să spun, da, eu știu să iau o decizie, eu știu că o decizie înseamnă un câștig și o pierdere, eu știu că atunci când aleg ceva, renunț la altceva. Dar, din nou, dacă ne ducem în spate, ca vârstă, am învățat prin încercare și eroare, nu am avut un model și nu am știut de la început. În cultura românească, când iei o decizie nepotrivită, ce se face primul lucru? Se caută vinovatul. Am făcut asta că m-a pus mama, dacă nu mi-ar fi zis X, eu nu am vrut să fac doamna, dar Gigel. E un model preluat de copii. Ar fi să ne gândim la asta. Responsabilitate socială. Suntem într-o perioadă în care foarte mult ar trebui să vorbim despre acest lucru. Trecem prin ceva la care nu am fi gândit acum 1 an și jumătate în urmă. Și cu toate astea nu ne-a întrebat nimeni dacă suntem pregătiți, pur și simplu a trebuit să ne adaptăm. Și aici ar fi și rezolvare de probleme și gestionare de stres, gestionarea emoțiilor, cum duc eu îngrijorarea față de pandemie, cum duc eu grija față de cei din jur, cum duc eu această temere de a nu mă îmbolnăvi, de a nu da altora boala. Și sigur, gândirea critică, nu am lăsat-o la final pentru că n-am făcut o prioritizare, dar mi se pare extrem de importantă și chiar dacă ni se pare, și repet, ni se pare că vorbim foarte des despre gândire critică și ar trebui să fie lucruri pe care elevii noștri să le știe, aș vrea să fim sinceri și să investim în continuare, poate mai mult decât până acum, pentru că aș vrea să văd adolescenți care iau propriile decizii, fără să ia decizii care îi afectează și îi rănesc pentru că îi influențează grupul, care aleg anturaje pe care noi adulții le considerăm nepotrivite, dar unde ei se simt valorizați, care fac anumite lucruri pentru că așa spun toți și poartă haine pentru că așa se poartă și așa mai departe. Gândirea critică este o abilitate pe care textul ne oferă, pentru care textul ne oferă un context foarte bun de dezvoltare. Și aș vrea să vă reamintesc sau să le punctăm un pic cum apare lectura, cum apare cititul în viața copiilor. Păi poate apare ca obligație,
trebuie să citești, ți-a dat doamna, sau trebuie să citești, ca așa spun eu sunt adult, pune și tu mâna pe o carte, poate că apare ca pedeapsă, n-ai fost cu minte, nu ieși în parc, treci și citește, poate că apare ca motiv de recompensă, dacă citești 5 pagini sau 10 pagini o să primești asta. Sau poate că apare ca timp petrecut împreună, haide să citim ceva. Prin oricare dintre procese trece copilul, el face o traducere despre ce înseamnă cititul. Și e foarte ușor să crezi despre citit și despre lectură, că e ceva groaznic de greu, pe care adulții îl folosesc împotriva ta și pe care când ți-e lumea mai dragă, ei te pun să o faci. Pentru că nu avem mereu argumente de ce ar trebui acum să citesc. Așa trebuie, e în program. Așa trebuie pentru că așa spun eu. Eu sunt mare, o fac spre binele tău și crede-mă, sunt mare și știu. Și noi așteptăm ca ei să creadă asta. Dar nu ne întoarcem în timp și nu ne gândim. Noi credeam când ne spuneau ai noștri. Și poate m-ați mai auzit spunând asta, dar o să o spun foarte des. Eu am crescut într-o casă în care dacă spuneam că mă plictisesc, mama mea îmi spunea cum o să te plictisești când cade biblioteca pe tine? Pentru că aveam foarte multe cărți. Eu sunt un om al cărților, nu știu dacă pentru că am citit când m-am plictisit sau pentru că am fost obligată, dar sunt de asemenea ancorată în realitate și văd că acum nu mai merge, pentru că sunt foarte multe alternative. Și pentru că nu mai e suficient să zicem citești și punct. Și nu câștigăm ceea ce am vrea să câștigăm făcând acest lucru. Vă provoc să introduceți în vocabular sintagma lectura de plăcere. Să citim de dragul de a citi. Și dacă astăzi este despre a citi un fluturaș pe care l-am găsit în parc, despre orice, să fie așa. Și să exersăm și să punem întrebări și să asigurăm că am înțelege pe bucățica aceea de citit. Și să fie lectura o activitate dincolo de este în programă, trebuie să faci, asta este, citește și tu ca să primești asta, vrei asta, bine, trebuie să citești. Lectura de plăcere. Cum ar fi să citească toți de drag? Dar acum vă mai spun ceva. Dacă a citi de drag înseamnă gândul v-a dus din nou la toate textele din programă, s-ar putea să nu funcționeze. Lectura de plăcere e ceva ce chiar îmi place să citesc. Dar dacă mie, când sunt mic, nu-mi dai contextul să citesc și ceva ce îmi place, o să înțeleg că doar despre asta e lectura, despre ceva obligatoriu la școală. Despre textele acestea din care și așa nu înțeleg mare lucru și le învățăm doar pentru că avem un examen sau avem o teză. Pentru că lectura nu este legată de ora de limba română. A citi nu este despre ora de limba română. A citi este despre viață. A citi este despre a fi autonom și a mă descurca. A ști să citesc un contract, a ști să fac o cerere. Astea sunt banale, le auziți des, dar să știți că nu sunt banale. Și sunt foarte utile. A citi ce e scris mic, mic, mic acolo cu steluță, italic, unde nu ne mai ducem și apoi ne supărăm că am semnat fără să știm și așa mai departe. Și toate acestea se dezvoltă prin lectură. Dar nu ar trebui să facem diferența. Noi aici facem lucruri serioase la școală, citim ce trebuie. Astea, copilul îl prinde ca un pachet. Câteva strategii. Am zis eu cum îi câștigăm pe copii de partea lecturii. Prima care mi-a venit în minte când am făcut acest slide a fost că oferim model. Nu pot să stau la televizor când el e mic și să zic du-te în camera ta și citește și tu, că nu e bine să stai la televizor. Noi mai facem asta. Copiii nu au voie Coca-Cola, pentru că nu e sănătos. Noi avem voie Coca-Cola. Și ne supărăm dacă copilul ne spune, adică tu nu vrei să fii sănătos, tu alegi să te îmbolnăvești.
Uneori avem niște argumente pe care crezi că nu le auzim bine când le spunem, pentru că când le privim din papucii celuilalt, nu mai par așa de deștepte. Apoi am zis că încurajăm copiii să aleagă cărțile. Și aici ne ducem la lectura de plăcere. Și indiferent cu ce este cartea pe care el alege să o citească sau să o aducă în fața noastră, noi o să apreciem asta. Și nu o să spunem, da, bine, ai ales o carte bună, dar hai să vedem niște lucruri serioase acolo. Ceva din program sau... Îi însoțim pe copii să vadă, să descopere ce le place să citească. Și dacă nu mai rezonează la povești, cine suntem noi să judecăm asta și să spunem, nu e adevărat, trebuie să-ți pleacă Albă ca zăpada și Capra cu treiezi și toate celelalte. Am crescut cu ele, ne-au plăcut foarte bine. Nu cred că ne-au plăcut tuturor la fel, cu siguranță nu o să ne placă tuturor generațiilor. Încurajăm cititul cu diverse ocazii și asta am spus. Poate pregătim o excursie și le dăm să citească despre obiective turistice. În orice ocazie, nu doar când avem română, nu doar când avem clubul de lectură și nu neapărat o carte, pur și simplu citim. Oferim instrumente pentru asigurarea înțelegerii, nu vine la pachet. E nevoie să învățăm să lucreze cu textul. E nevoie să ne amintim de acele abilități de literație. E foarte important. Și valorizăm experiențele lor de lectură. Multe, puține, o carte groasă, o carte subțire, valorizăm, îl lăsăm să vină în fața clasei, în fața grupei, să le povestească copiilor, să-i convingă să citească și ei sau să asculte și ei. E foarte important ca ei să fie implicați în acest proces. Și pentru că am spus că o strategie este că oferim model, citim și noi și când sunt mici le citim, iată că este aici cu noi Monica Davidescu, actriță la Teatrul Național din București. Spun tuturor acest secret și îl spun și acum. Monica a fost învățătoare, este absolventă de liceu pedagogic, deci multe din lucrurile pe care le face au legătură și cu aceste abilități de a-i învăța pe ceilalți. Monica, mulțumim foarte mult, ai legătura. Mulțumesc tare mult, Gabriela. Vreau doar să fac o corectură înainte de a spune bună ziua. Nu am absolvit un liceu pedagogic, a fost un liceu mecanic, dar cei mai buni din acest liceu au fost, pe vremea mea atunci, în 90-91, au fost repartizați ca și profesori suplinitori, acolo unde era nevoie și am avut un an absolut minunat în care am cunoscut copii și am învățat odată cu ei și mi-am dorit să fac mult mai mult și am adus la școală inclusiv în pauze și după aceea am zis că am nevoie să mă cunosc eu pe mine mult mai bine, să mă pregătesc eu mult mai bine ca să pot oferi celorlalți. Dragi prieteni din Constanța, mă bucur tare mult că suntem împreună la această întâlnire, vă mărturisesc că sunt onorată, mă simt așa ca pe scenă, mai ales că spectacolele au fost mai rare, am deja, cred că, peste 400 de spectatori și vă mulțumesc că sunteți aici cu noi și chiar spectatori de calitate. Noi știm cu toții că lectura este extrem de importantă, bineînțeles, pentru dezvoltarea psihoemoțională a copiilor. Știm cu toții că în zilele noastre, și e greșeala pe care am făcut-o și noi ca părinți, este destul de dificil să-i facem pe copii să fie atrași de lectură, de carte în general, și ne este și mai dificil să le luăm dispozitivele electronice din mână. De aceea eu aplaud toate aceste eforturi ale editurii Litera de a găsi întotdeauna câte ceva nou și de a veni în întâmpinarea nevoilor copiilor cu diverse e-book-uri, cu diverse audiobook-uri, în așa fel încât ei să primească puțin din device-ul pe care îl deschid, ca apoi să le fie deschisă portița spre bucuria lecturii. Cu siguranță copilașilor, în momentul în care eu fac acest lucru și poate o să-l faceți și voi la cursurile mele de dezvoltare personală prin teatru,
îi rog pe unii copii, au telefoanele la ei, sunt puțin mai mari. Și atunci îi rog la un moment dat să aducă o cărticică mai mică, să fie cât o tabletă, cât un telefon. Și atunci le dau și tableta și cartea în mână. Și cumva ei încearcă să facă o paralelă, să înțeleagă cele două lucruri, să vadă ce poate găsi în telefon, ce poate găsi în carte și ușor, ușor ei vor să vadă ce este scris în această mică bucățică de viață în care ei vor intra citind și nu așa la andala căutând tot soiul de lucruri. Eu ca elev vă mărturisesc că mi-am dorit întotdeauna să citesc mai bine, să citesc mai cursiv, mai nuanțat decât învățătorul sau profesorul care fie îmi preda lecția, fie ne citea ceva. Și întotdeauna în gând, atunci când făceam lectură cu voce tare, copiii citeau pe rând în bancă, îl corectam pe cel care citea și mă bucuram tare mult că eu înțelegeam mai repede un cuvânt nou. Sper că și copiii din ziua de astăzi mai fac asta, pentru că ce m-a făcut pe mine atunci? Am intrat într-o competiție cu mine însă. Am încercat să mă autodepășesc de fiecare dată. Și atunci m-a făcut pe mine ca acasă să citesc tot ce aveam de citit cu voce tare. Ceea ce m-a făcut, iată, până la urmă să iau calea acestei meserii și care îmi oferă foarte multe bucurii. Iar eu la rândul meu le împart cu voi. Și mai tare mă bucur că fac parte din acest proiect Constanța Citește și sunt încântată că lucrez deja la materialele pentru clubul de carte pe care îl voi susține de la începutul anului 2022 pentru toți elevii din Constanța. Și acum mai în glumă, mai în serios, vă spun că am cam pierdut șirul, nu mai știu la ce număr am ajuns cu e-book-urile și audiobook-urile înregistrate. La un moment dat am zis că va trebui să-mi fac și eu un portofoliu să văd câte le-am citit și le-am înregistrat. Dar atât despre mine. Haideți să ne bucurăm împreună astăzi. Vreau pentru că m-am uitat pe chat și am văzut că sunt foarte mulți educatori, învățători și profesori deopotrivă. O luăm așa în ordine și am căutat pentru astăzi cartea Când sunt fericit de la editura Litera. Această carte, un adult o citește, bineînțeles, într-un minut, 1 minut și jumătate, pe repede înainte, nici nu se uită la imagini, dar este un extraordinar prilej de cunoaștere a copiilor. Se numește Când sunt fericit. Și în momentul în care deschizi această carte, îți va lua cu un grup de 20 de copii, să spunem, îți va lua mai mult de o oră și jumătate să o duci până la capăt. Când sunt fericit, îmi vine să sar și să țopăi de bucurie. După asta mă opresc și îi întreb pe fiecare ce înseamnă pentru tine să fii fericit. Și urmează 20 de mărturisiri, care mai speciale despre ce înseamnă să fii fericit și toată lumea deja îmi degajă o energie bună și toată lumea se bucură. Și apoi trecem la următoarea pagină, doar citit. Dacă văd imaginile, imaginația lor o ia razna. Când sunt fericit, mie îmi vine să zâmbesc tot timpul și lumea întreagă mi se pare mai frumoasă ca oricând. Tu cum ești? Uneori râd într-una atât de tare încât începe să mă doară burta. Dar când râd, mă simt minunat. Și iarăși este un mare prilej să îi întreb pe ei cum se simt când râd și bineînțeles că toți copiii încep să spună o mulțime de lucruri din viața lor și în felul ăsta ne cunoaștem unii pe alții mult mai bine. Sunt de multe ori fericit, mai ales când sunt cu prietenii. Și când fac fursecuri împreună cu bunii. Sau când eu și tati mergem cu cortul și stăm seara la foc și coacem bezele și vorbim și râdem și iar vorbim. Și apoi
Privim cerul plin de stele și totul în jur pare pașnic și liniștit. Când sunt fericit, am mai multă răbdare și nu mă mai enervez pentru fleacuri. Iar aici iarăși fac o paranteză când îi întreb pe copii: pe tine ce te enervează și te face să nu fii fericit? Atunci 2 ore cu siguranță vor vorbi numai ei. Și când vorbesc numai ei, reușim să ne ascultăm, pentru că fiecăruia îi vine rândul și fiecare se face auzit de ceilalți și iarăși este un prilej minunat să-i fac să se cunoască între ei, să se asculte și să se respecte. Pentru că mulți cred că doar eu sunt important și ceilalți nu. Mă simt mai bun și mai atent față de alții. Când ești fericit, îi poți face și pe alții să se simtă mai bine, mai ales dacă sunt triști sau morocănoși. Mie îmi place întotdeauna să-i ajut. Sentimentul de fericire este extraordinar. Pe mine mă face să fiu mulțumit de cum arăt și cum sunt ca persoană. Și iarăși aici avem un prilej minunat să ne acceptăm așa cum suntem, cu toate defectele noastre și să fim mulțumiți în pielea noastră. După care această cărticică, și asta n-am să vă mai citesc, am să o las la latitudinea fiecărui educator, profesor sau părinte, sunt 2 pagini care ne ajută pe noi, oameni mari, să le punem întrebări celor mici. Este o carte minunată pentru momentul în care dorim să îi cunoaștem cu adevărat pe copilașii care stau cu noi. Și acum o să trec mai departe, am mai crescut. Am descoperit în manualele de limba și literatura română, pe care editura Litera le are în școli, niște lecturi foarte importante. Am descoperit niște exerciții minunate pentru copii. Nu sunt grele ca să-i facă, nu sunt din cele care să te încurce. Toate definițiile sunt extrem de clare pe înțelesul lor, pentru că, așa cum spunem noi la teatru, simplu e greu. Complicat poate să facă toată lumea. Simplu e ușor și în același timp e greu de pus în scenă și în pagină. Am ales o poveste care pe mine m-a atins foarte tare în copilărie. Este o poveste care face parte și din programa școlară pe care eu am învățat-o, Bunicul, după Barbu Ștefănescu de la Vrancea. Și, Gabi, o să te rog pe tine după aceea să-mi spui continuarea pe care nu o avem aici și care la mine și la tine a rămas întipărită cu siguranță. Se scutură din salcâmi o ploaie de mirezme. Bunicul stă pe prispă. Se gândește. La ce se gândește? La nimic. Pletele lui albe și crețe parcă sunt niște ciorchini de flori albe. Sprâncenele, mustățile, barba, peste toate au nins ani mulți și grei. Numai ochii bunicului au rămas ca odinioară, blânzi și mângâietori. Cine trânti poarta? Credeam că s-a umflat vântul. O, bată-vă norocul cocoșeii moșului! Un băietan și o fetiță, roșii și bucălăi, sărutară mâinile lui tata moșu. Tată moșule, zise fetița, de ce zboară păsările? Fiindcă au aripi, răspunse bătrânul, sorbind-o din ochi. Păi, rațele n-au aripi? De ce nu zboară? Zboară, zise băiatul, dar pe jos. Bătrânul cuprinse într-o mână pe fată și în cealaltă pe băiat.
O, voinicii moșului! Și zâmbi pe sub mustăți și-i privi cu atâta dragoste că ochii lui erau numai lumină și binecuvântare. Tată moșule, dar cocorii unde se duc când se duc? În țara cocorilor. În țara cocorilor? Da. Dar rândunelele unde se duc când se duc? În țara rândunelelor. În țara rândunelelor? Da. Tată moșule, aș vrea să-mi crească și mie aripi și să zbor sus de tot până în slava cerului, zise băiatul, netezindu-i barba. Dacă ți-o crește ție aripi, zise fata, mie să-mi prinzi o presură și un sticlete. Da, păi ce fel? Și mie? Fata se întristă. Bătrânul o mângâie și zise băiatului, bine, să prinzi și pentru tine, să prinzi și pentru ea. Ție două și mie două, nu-i așa, tată moșule? Firește, ție două, lui două și mie una. Vrei și tu, tată moșule? Întrebă băiatul cu mândrie. Cum de nu? Mie un scatiu. Ce fericiți sunt! Băiatul încălecă pe un genunchi și fata pe altul. Bunicul îi joacă. Copiii bat în palme. Bunicul le cântă, măi cazace, căzăcele, ce cați noaptea prin argele. O femeie uscățivă intră pe poartă cu 2 doniți de apă. Copiii tăcură din râs și bunicul din cântec. E mama lor și fata lui. Cum îl văzu, începu. Ei, tată, și dumneata iar îi răzgâi, o să ți se suie în cap. Lăsați pe copii să vie la mine. Bine, tată, bine, dar știi, bată-i focul de copii. Femeia intră în casă. Să-i bată norocul și sănătatea, șopti moșul ca și cum ar fi mustrat pe cineva și sărută în creștetul capului și pe unul și pe altul. Și iar începu râsul și jocul și cântecul. Se osteni bunicul. Stătu din joc. Copiii începură să-l mângâie. Din vorbă în vorbă, copiii se făcură stăpâni pe obrajii bunicului. Partea asta este a mea și partea asta a mea. Mustața asta este a mea și asta a mea. La barbă se încurcară. Bunicul îi împăcă zicându-le, pe din două. Și copiii o despicară cam repede, că bătrânul strânse din ochi. Jumătate mie și jumătate mie. Și după ce o împărțiră frățește, începu lauda. Băiatul, mustața mea e mai lungă. Fata, ba, a mea e mai lungă. Și băiatul întinse de o mustață și fata de alta, ba a lui, ba a ei să fie mai lungă. Pe bunic îl trecură lacrimile, dar tăcu și împăcă zicându-le, amândouă sunt deopotrivă. La obraj, cearta se aprinse mai tare. Partea mea e mai frumoasă, ba a mea că e mai albă. Bunicul zâmbi. Gabi, ți-aduce aminte că aici era o continuare cu palmele date pe un obraz și pe celălalt? Asta m-a obsedat pe mine atunci de la povestea asta. Cum adică bunicul a permis copiilor să dea cu palma în el? Vai, așa ceva nu era permis pe vremea copilăriei mele. Dar poate că e chiar un context în care să discutăm despre cum înțelepciunea bătrânului
a evitat o situație conflictuală și el cu delicatețe și cu dragoste până la urmă a permis să se întâmple, pentru că cu siguranță era foarte ușor să se scuture de cei doi. Și da, mă bucur foarte tare că ai ales acest text, pentru că pentru unii copii e ceva ce nu au trăit. Da. Și ar putea să fie un context în care să vorbim mult despre legături, despre umanitate, despre emoții. Și știi, mi-a venit în minte când te ascultam citind că spunem că acum mulți dintre noi suntem foarte concentrați să învățăm pe copii competiție și nu colaborare, dar aș zice că de la Vrancea a prins acolo, a prins acolo o competiție între cei doi ceva timp în urmă, adică până la urmă, cred că e natura noastră să ne întrecem pe diferite mize și iarăși e rolul adultului unde să zică pe din două. Să fie egal. Mulțumesc foarte mult, m-a emoționat. Îți mărturisesc că, apropo de competiție, copiii care participă la jocurile de dezvoltare pe care le fac cu ei sunt foarte încântați în momentul în care le propun și acum, pentru că este un joc de atenție, o să facem pe eliminate. Sunt niște reguli, bineînțeles că ei le respectă și cine nu le respectă este eliminat. Sunt atât de fericiți când le propun facem pe eliminate, dar sunt atât de nefericiți sau dezamăgiți că nu au dus până la capăt, pentru că evident unul singur ajunge până la capăt, dar facem jocul până când toată lumea iese câștigătoare. Vă mai rețin atenția doar 2-3 minuțele pentru domnii profesori de gimnaziu. De data asta am descoperit împreună cu fetița mea această carte, 5.000 de lucruri uimitoare. De ce e importantă această carte? Pentru că o deschizi, oriunde o deschizi, găsești ceva interesant. 100 de lucruri despre zbor care te vor entuziasma. Nu este o lectură să citești mult despre ceva. Sunt 100 de puncte. Uite, eu am să iau unul singur. Oamenii de știință cred că dinozaurilor terapozi le-au crescut aripi și pene evoluând în păsările de azi. Nu știam asta. Sau mă duc mai departe și iau. Aerul se mișcă mai repede deasupra aripii avionului și mai încet de desubt. Acest fenomen creează forța ascensională. Ei, eu dacă sunt curioasă și aș vrea să mă fac pilot, nu m-aș duce de aici încolo mai departe să caut o altă lectură care să mă ajute să îmi hrănesc curiozitatea? Deschid mai departe cartea și mă duc la 75 de lucruri explozive despre dinozauri. Sunt atât de mulți copii împătimiți de lumea dinozaurilor și aflu că toți dinozaurii mergeau în vârful picioarelor. N-aveam de unde să știu asta. Sau cercetătorii nu au reușit să aducă la viață dinozaurii ca în Jurassic Park. Să rămânem la ce avem. Sau că Nigersaurus avea circa 500 de dinți de rezervă în gură. Acum stau și mă întreb unde îi ține, cât de mare era gura lui. Merg mai departe, deschid într-o altă parte, 75 de lucruri uimitoare despre păsări. Și aflu că una dintre cele 75 curiozități, iată, pasărea colibri este singura care poate zbura înapoi și răsturnată pe spate. Deci ea practic înnoată pe spate, în aer. Interesant. Păsările nu au dinți. Sau buvnițele înghit prada întreagă, iar mai târziu regurgitează bucăți care conțin blană, pene, oase și alte părți necomestibile. N-aș vrea să fiu buvniță. Cea mai veche consemnare a existenței unui papagal ca animal de companie datează din anul 400 înaintea lui Hristos. Mergem mai departe. 35 de lucruri salvatoare despre supraviețuire.
Copiii pot învăța din cartea asta îngrozitor de multe lucruri. Dacă miști brațele ca și cum ai nota și ții gura închisă ca să nu îți intre zăpadă pe gât, ai putea supraviețui unei avalanșe. Interesant. Dacă te afli într-un lift care se prăbușește, nu te poți salva sărind înainte de impact. Oamenii nu pot sări atât de repede cât să reziste vitezei liftului. Sau aflu că primul episod din insula lui Gilligan a fost filmată pe insula Kauai din Hawaii. Restul a fost filmat în studio. Sau Juana Maria, care a inspirat cartea Island of the Blue Dolphins, a supraviețuit 18 ani singură pe insula San Nicolas, după ce tribul său a fost atacat de vânătorii ruși și asta se întâmpla în 1835. Sunt foarte multe lucruri interesante. Avem 35 de lucruri minunate despre Australia și Oceania. Ia să vedem. În Australia există mai mulți canguri decât oameni. Crocodilul de apă sărată, originar din Australia, este unul din cele mai periculoase animale din lume. Am zis că vă mai răpesc doar 2 minute, s-au dus deja vreo 5. Sunt lucruri, 5.000 de lucruri uimitoare despre orice. Este o carte pe care eu vă propun doar pentru a deschide apetitul către lectură pentru toți copiii mai mari, cărora nu prea le place să-i obligi să citească asta și asta pentru istorie, pentru română, pentru geografie și așa mai departe. Aici doar devin curioși și curiozitățile și le vor hrăni singuri după aceea. Am un cățel care a început să demoleze casa. Rocco, stai cu minte, vrea la joacă. Eu vă mulțumesc pentru astăzi, atât am vrut să vă aduc ca noutăți, dar abia aștept întâlnirile cu Constanța Citește de la începutul anului următor. Și mai vin cu una alta pe la voi. Vă mulțumesc tare mult pentru invitație și la revedere tuturor! Mulțumim foarte mult, Monica, pentru emoția creată și transmisă și pentru că ești alături de noi de fiecare dată și pentru că aduci așa o altă perspectivă. Nu știu dacă am știut sau nu de liceu pedagogic, nici nu contează. Voiam să spun că înțelegi și din partea cealaltă ce înseamnă să lucrezi cu copiii de acolo, de la catedră. Și mă bucur că ai spus de asemenea că cititul pornește de la curiozitate, poate să pornească de la curiozitate, ajută. Sunt curios să aflu mai mult. Da, și voiam să-ți spun acolo unde ai arătat cum se citește de obligație, de plăcere, de pedeapsă și așa mai departe. În copilărie eu citeam drept recompensă, dar nu recompensă dacă citești îți dau. Dacă îți termin treburile din gospodărie, eu sunt crescută la sat, sunt mulți oameni aici care au crescut la sat și știu ce înseamnă responsabilitățile unei gospodării cu multe animale, cu grădină și fân și alte cele. Deci mi se spunea, ai rezolvat problemele tale astăzi cu vaca, apa, oile, găinile, porcul, căței și așa mai departe, ai rezolvat treburile, atunci poți să citești. Nu le-ai rezolvat? Nu citești. Făceam treburile într-o viteză extraordinară, erau toate la țanc, numai ca să am acele ore cu cartea în mână. Bunica ne-a arătat și unde ascundea cartea, vedeți? Aici am ascuns-o. Nu o primiți până când. Excelentă amintire și da, ai dus într-o parte prietenoasă această recompensă. Nu citești ca să primești ceva, ci te grăbești să ajungi să citești și ca să meriți să citești. Foarte frumos. Am spus despre Constanța Citește că are, să zicem, în centru această platformă cu foarte, foarte multe materiale și acolo, cum zicea și Monica, sunt audiobook-uri, sunt videobook-uri. Și în continuare o să vă și arăt câteva lucruri despre platformă ca să știți unde le găsiți și ca să vă conving că
de la grădiniță până la liceu și, de ce nu, și la vârsta adultă, pentru că sunt materiale și pentru profesori, nu doar pentru dezvoltare profesională, dar chiar și pentru sufletul nostru de adult, care are nevoie să mai citească o carte bună. Aici este locul unde veți găsi tot ce aveți nevoie și am să rog pe Roxana să share-uiască un pic platforma ca să avem și suport vizual. Bun, sigur că o să începem cu cei mici și o să vedem aici că aducem lumea magică a lui Disney, până la urmă lumea nemuritoare a lui Disney, în 100 de videobook-uri. Copiii pot să asculte povestea la grădiniță în timp ce fac altceva sau pur și simplu pot să asculte bucățele de poveste pe care apoi să se facă activitățile. Sunt lucruri pe care le pot face părinții acasă, pentru că noi așa ne dorim ca acasă să se continue oarecum această activitate. Există e-books-uri și activități cu bazme ilustrate. Există foarte multe lucruri care să ajute să convingă că a citi este important și valoros. Și acum ascultăm puțin. Doctorița Plușica. Baloane de săpun. Doctoriței Plușica îi place să se joace cu prietenele ei, Emi și Alma. Una dintre jucăriile lor preferate este maimuțica balonaș. Emi pune maimuțica pe masa de picnic și o pornește. 3, 2, 1! Balonașele de săpun plutesc peste tot. Așa cum ați observat, jos sunt și literele. Practic putem vorbi, dacă ne ducem sub pălăria profesorului, și de abordare diferențiată și e un fel de karaoke al cititului, da? Astfel încât copiii să poată urmări, dacă își doresc, chiar și literele și să fie un exercițiu de învățare de litere sau poate chiar de exersarea cititului. Bun. Propun, Roxana, să mergem la învățământul primar, la exemplele pentru învățământul primar, pentru că cei de învățământ primar au acces la e-book-uri, la videobook-uri, la audiobook-uri. Găsiți atât cărți din categoria lecturi școlare, dar și literatură actuală pentru copii. Unora dintre noi poate că nu ne sunt neapărat pe plac, să zicem, cărțile pe care le preferă copiii din învățământul primar, dar e important să ținem pasul oarecum cu vremurile și cu transformările. E foarte important să avem, să fie un echilibru între literatură așa numită obligatorie, dar și literatură actuală, cu autori care scriu acum pentru acest profil de copii, cu aceste cărți care vin foarte bine pe profilul vizual al copiilor de astăzi, obișnuiți să stea foarte des la televizor și la desene, în fața lor se schimbă rapid imagini, sunete și din nou ne întoarcem la lectura presupune atenție, concentrarea atenției în sarcină trebuie învățate, pornind de la texte foarte mici, iată, poate descoperite în enciclopedie. Iată, aici avem o fabulă, toate sunt ilustrate, dar sigur că avem, odată ce creștem și dezvoltăm această abilitate de citit, avem și cărți care au mai rar sau deloc imagini, dar combinația aceasta de vizual, de imagine, e foarte importantă. Am învățat, ne amintim că făceam chiar și citirea imaginilor la școlarii mici, da? Și învățam să descifreze de acolo, pentru că și aici este despre înțelegere și a face legătura cu ceea ce
este în text și a sesizat dacă e ceva nepotrivit acolo, pentru că se poate face și un astfel de exercițiu. Există pe platformă chiar și fișe de lucru și auxiliare pe care le puteți folosi pentru proiecte. Există foarte multe enciclopedii și atlase. Și o colegă scria pe chat că se bucură că am reamintit această idee că lectura nu este doar pentru orele de română. Suntem cu toții conștienți că un copil care înțelege ceea ce citește va descifra cu ușurință un conținut de oricare ar fi el, de istorie, de geografie, de științe, sau se va apleca în a înțelege ce anume trebuie să extragă de acolo, va învăța cum să găsească elementele importante, cum să scoată informații și cum să le selecteze, că nu am nevoie de tot ce este acolo și așa mai departe. Abilitățile de lectură nu sunt pentru română, pentru ora de română, ci sunt cu adevărat pentru tot ce ai după aceea de citit. Și cum ziceam, cea mai multă învățare vine din ceea ce citim. Și atunci este datoria noastră a tuturor, indiferent de ce predăm, să fim preocupați de a dezvolta abilitățile elevilor de a înțelege textul. Ne supărăm când trec la gimnaziu sau când ajung la liceu că nu știu să facă un rezumat sau o schemă, dar hai să fim conștienți că doi profesori nu fac în același fel un rezumat sau nu au același stil de a face o schemă. Haideți să învățăm cât mai multe feluri de a-și structura conținutul ca încet, încet să poată să devină autonomi. Mergem mai departe la învățământ gimnazial și aici există enciclopedii care nu sunt neapărat pe disciplină, dar în care, așa cum ați văzut și din ce a citit Monica, găsiți informații din foarte multe domenii și puteți pur și simplu să le dați copiilor să caute acolo. Sunt fișe de lucru pe discipline, teste pentru evaluare națională, sunt colecții din revistele National Geographic sau DK, sunt foarte multe materiale care pot fi utilizate, fie în activitatea față în față, în care le proiectăm pe o tablă smart sau pur și simplu le dăm copiilor un link, fie putem să le dăm acasă ca ei să facă ceva de pregătire sau să facă o temă sau să lucreze împreună un proiect. Cum ziceam, există materiale și pentru profesori, pentru această parte de profesional ca resursă, dar și beletristică, cărți pe care le puteți răsfoi, citi, asculta în căști, în drumul spre serviciu sau în fereastră, dacă aveți la școală și așa mai departe și vreți să ascultați ceva nou pe care să-l folosiți mai departe. Există multe cărți din această colecție de dezvoltare personală, de psihoeducație, foarte multe noutăți, câștigători de premii, scriitori câștigători de premii, foarte diversă oferta. Practic, tot ceea ce vedeți aici este din platforma constanța.citește.ro și aveți acces în cadrul acestui proiect la toate aceste materiale. Tot ceea ce aveți de făcut este să accesați abonamentul de pe platformă prin introducerea codului de pe voucherul pe care l-ați primit la școală sau la grădiniță pentru dumneavoastră și elevi. Dacă printre dumneavoastră sunt persoane care nu au primit voucherele, o să vedeți chiar acum în chat un formular. O să fie un link de formular și vă invităm să îl completați ca să știm că acolo nu au ajuns voucherele și colegii noștri să se ocupe. Între timp, vedeți pe ecran
enciclopedii și tot felul de minuni pe care Roxana a ales să vi le prezinte, cumva să vă și familiarizați ca să știți cum le găsiți. Iată și această zonă importantă de cultură generală. Indiferent ce preocupări avem și în ce direcție se duc înclinațiile noastre, preferințele noastre, pasiunile noastre, găsim aici un material care să ne satisfacă din diferite puncte de vedere. Vedeți că sunt structurate. Înțelesul lume și realități. Românii și România. Ce este România și cine sunt românii? Cel mai simplu am putea răspunde primei părți a întrebării că România este o țară, un stat. Numai că lumea are astăzi vreo 200 de state, marea lor majoritate membre ale Organizației Națiunilor Unite, situate pe 5 continente, de la San Marino, Vatican și Mauritius, până la Statele Unite ale Americii, China, Brazilia și Noua Zeelandă. Iată, un exemplu de material care poate fi ascultat în clasă și apoi lucrat, formulate sarcini de lucru sau transmis acasă copiilor. Nu trebuie să asculte toată cartea, ci pur și simplu, așa cum ați văzut mai devreme, sunt capitole, putem să le dăm, ascultați această parte și despre ea o să vorbim data viitoare sau chiar ceva de lucru acasă. Așadar, vă reamintesc, dacă nu ați primit voucherele pentru dumneavoastră și pentru elevi, o să fie un formular, o să vă spun imediat cum apare pe chat, dar îl vom pune de mai multe ori ca să nu se piardă și se va rezolva în cel mai scurt timp. Iată, femei extraordinare care au făcut minuni. Enciclopedia copilului deștept, 2000 de întrebări și răspunsuri ca să-ți antrenezi mintea. Cum funcționează lumea? Cum produc cutremurele tsunami? Cum ziceam, teme diverse pentru interese diverse, pentru discipline și conținuturi diverse. Cum se formează norii? Sau iată cum începe un uragan. Vă reamintesc că rugămintea organizatorilor de a vă scrie pe chat numele și școala. Dacă nu ați făcut asta până acum, vă rog să scrieți. Iată, spuneam despre National Geographic. Și aici, pașii pentru crearea contului, moment pentru care o să-i dau cuvântul Roxanei, care o să vă prezinte cumva mai clar cum o să se întâmple. Bună ziua, bine v-am găsit! Vom crea împreună un cont de la zero, urmând aceiași pași pe care îi găsiți și dumneavoastră pe voucherul primit la școală. Sunt 6 pași, sunt destul de simpli, iar acum sugerez să îi facem împreună. În primul rând, eu eram deja logată într-un cont. O să mă deloghez, pentru că aș vrea să facem pași împreună de la zero. Primul pas și de pe voucherul dumneavoastră este să intrați pe site-ul constanța.citește.ro. Imediat să dau și share screen. Ok. Acum, este foarte important să nu confundăm platformele, pentru că
am avut anumite sesizări că au fost părinți care au încercat să facă contul pe citește.ro pentru ca voucherele să fie activate și dumneavoastră și elevii dumneavoastră să beneficiați de gratuitate. Trebuie să scrieți în Google constanța.citește.ro/creare cont. Vă va duce în această secțiune unde vi se cer numele. O să pun test. Dumneavoastră vă treceți sau copiii își trec numele de familie. Vom pune prenumele. Vom introduce adresa de e-mail pe care o folosim. Eu voi introduce aici o adresă. Setăm o parolă. Trebuie să ne asigurăm că parola are minim 6 caractere, cel puțin o literă mare, cel puțin o cifră, cel puțin o literă mică. Apoi, ni se trece numărul de telefon. Aici vă treceți dumneavoastră numărul de telefon. Pentru test voi insera doar 0000. Aici vă treceți școala, fie dumneavoastră școala la care predați, fie elevii dumneavoastră școala la care sunt înscriși. Aici veți trece clasa. Sunt toate clasele trecute. Dumneavoastră, în calitate de cadru didactic, puteți opta pentru oricare dintre ele. Trebuie să bifați neapărat că sunteți de acord cu prelucrarea datelor personale, pentru că altfel nu veți primi mail-uri cu confirmarea activării contului pe e-mailul personal. Dați creare cont. Și în acest moment, dacă observați, a apărut o bifă verde în partea dreaptă, cont creat cu succes. V-a adus în pagina principală a constanțacitește.ro. Aici, în partea dreaptă, aveți un buton galben pe care scrie abonează-te. Acesta este și pasul 2 pe care îl aveți dumneavoastră trecut pe voucher. Apăsați pe el și veți observa că singurul abonament afișat aici este abonamentul gratuit pentru elevii și profesorii din Constanța. Nu vă speriați, dumneavoastră nu trebuie să plătiți nimic, acesta ar fi prețul standard al unui abonament, dar dumneavoastră veți avea codul de voucher care vă asigură gratuitatea. Apăsăm alege și aici vă trimitem pagina cu datele de facturare. Mi-a reținut deja nume, mi-a reținut prenume. Aici introducem județul, Constanța. Introducem orașul, ne apare numărul de telefon, instituția, clasa, aici puneți adresa dumneavoastră de acasă. Eu o să pun adresa editurii și aici introduceți codul de voucher. Voi insera un cod de test. Imediat, codul este acesta. Dumneavoastră aveți un cod format din 7 cifre, deci nu este atât de complicat cum este al meu. Trebuie neapărat, după ce treceți prin aceste câmpuri, neapărat să ne asigurăm că sunt toate completate. Aveți aici o steluță care presupune că aceste câmpuri sunt obligatorii. Apăsați butonul negru aplică voucher. Ne arată în partea dreaptă cu verde voucher aplicat cu succes și acum prețul standard este tăiat și prețul dumneavoastră este 0. Bifați că sunteți de acord cu termenii și condițiile. Atenție, dacă nu bifați, nu puteți activa butonașul de cumpăr abonament și apoi apăsați butonul galben. În acest moment, contul meu a fost creat. Aceasta este pagina de bun venit. Vi se prezintă pe scurt ceea ce găsiți pe platformă. Ca să vă asigurați să vedeți dumneavoastră cu certitudine că aveți contul creat, vă puteți duce aici pe omulețul din partea dreaptă sus, vă duceți în secțiunea istoric și aici o să vă arate, aveți activ abonament Constanța care expiră pe. Nu este data aceasta, dumneavoastră veți avea până pe 31 martie 2022. Această dată este pusă doar pentru voucherul meu de test. Și acum să vă prezint puțin secțiunile. Aici găsiți e-book-uri, după cum vedeți sunt foarte vizibile pe pagina principală. Dacă dăm click pe ele,
veți vedea că se afișează absolut toate, deci le găsim amestecate și pe clase și pe vârste, dar aveți dumneavoastră niște filtre pentru fiecare clasă în parte, pe grupe de vârstă, pentru adulți. Acestea sunt e-book-urile și este foarte simplu. Dați click pe un titlu, cum v-am arătat și mai devreme, apăsați citește e-book și apoi puteți continua să citiți. După aceea aveți secțiunea de audiobook, unde la fel aveți grupele de vârstă și puteți selecta, de exemplu, pentru dumneavoastră adulți. Dacă vreți să lucrați cu copiii la clasă, puteți selecta, să zicem, grupa 9-12 ani și să zicem că dăm click pe un audiobook, Micul Prinț. Aici vă arată cât ține cu totul. Acestea sunt capitolele. Aici este naratorul, colecția din care face parte și așa cum a spus și doamna Bărbulescu, puteți alege un capitol și să-i puneți pe elevi să îl asculte acasă sau împreună în clasă. Vă pun foarte puțin un test. Capitolul 1. Pe când aveam 6 ani, am văzut odată într-o carte despre pădurea virgină, care se numea Istorii trăite, o imagine minunată. Reprezenta un șarpe boa care înghițea un animal sălbatic. În carte se spunea așa: șerpii boa își înghit prada întreagă, fără să o mestece. După aceea nu mai pot să se miște și dorm timp de 6 luni cât durează digestia. Mai departe, categoria de videobook-uri. Sunt peste 100 de videobook-uri de la Disney și dacă derulăm o să vedeți că sunt foarte multe și foarte diverse cu cele mai îndrăgite personaje Disney. Această secțiune vă este dedicată în principal dumneavoastră cadrelor didactice, dar și elevilor dumneavoastră. Este vorba de clubul de lectură cu Monica Davidescu. Despre acesta a vorbit deja doamna Davidescu. Și mai departe sunt cursurile pentru profesori. Este foarte simplu, dați click pe imagine, vă trimite în pagina cursului, aici aveți un butonaj de login și vă conectați, urmați pașii și puteți beneficia de acest curs. La fel și pentru cursul de dicție și mișcare scenică. Cam aceasta este platforma. Așa cum vi s-a comunicat și înainte, în cazul în care întâmpinați dificultăți, puteți trimite părinții sau ne puteți scrie pe pagina de Facebook. Aveți aici un buton albastru de chat și puteți scrie ce problemă aveți, de exemplu, și cineva vă va ajuta. Ne puteți scrie pe adresa de e-mail care este trecută aici în partea de jos a site-ului. Iar dacă nu ați primit încă voucherul sau elevii dumneavoastră nu l-au primit, completați formularul din chat și veți primi niște vouchere noi. Cam aceasta este platforma, este foarte prietenoasă, aveți pași uitați și aici pe bannerul acesta de sus. Ar trebui să nu întâmpinați probleme atunci când vă creați un cont. Mulțumim, Roxana. Te invit să pui link-ul. Sigur că da, voi pune linkul pentru platformei. colegii interesați. Da. Am pus linkul platformei și aici pe chat. Și formularul. Să nu uităm de formular. Vă mulțumim foarte mult că ați fost astăzi alături de noi. Sperăm că ceea ce v-am povestit a fost util. Sperăm să vă bucurați de beneficiile pe care platforma constanța.citește.ro le oferă și Constanța Citește să nu fie doar despre a citi la ora de română, ci pur și simplu a fi niște cititori avizați și a ști să deslușim capcanele uneori ale unui text
și de a ști cum să le transmitem colegilor noștri acest interes pentru citit și această, să zicem, înclinație sau măcar curiozitate de a citi. A apărut deja pe chat formularul. Vă urăm să vă bucurați de ultimele 2 zile de vacanță și să sperăm că de luni ne vom întoarce la școală. Să fiți sănătoși, să ne revedem cu bine și să facem lucruri cu sens care să ne aducă cât de des se poate satisfacția muncii împlinite. Formularul o să fie pus de mai multe ori tocmai ca să nu se piardă între alte mesaje. Vă urăm să fiți bine. La revedere! O scurtă mențiune. Puteți salva linkul formularului, să-l salvați într-un fișier sau să-l deschideți în Google și să-l completați când aveți timp. Sau să știți că noi vi-l vom trimite și pe e-mail, deci îl veți avea și acolo. Dacă mai aveți elevi care nu au primit voucherul sau dacă nu au ajuns la școala dumneavoastră, îl puteți completa și zilele acestea când știți sigur ce număr de vouchere sunt necesare în școala dumneavoastră. Acum noi vom închide conferința. Vă mulțumim că ați participat, vă mulțumim încă o dată și nu uitați, dacă aveți dificultăți, ne puteți scrie pe pagina de Facebook, așa cum v-am arătat, ne puteți trimite e-mail, vă stăm la dispoziție și vă oferim tot suportul de care aveți nevoie. La revedere!